Un client ne-a solicitat o pompă de înaltă presiune pentru sistemul Common Rail la 2.0 diesel de 177 de cai de la BMW. Motor pe care îl regăsiți pe X3, pe seria 1, pe seria 3, pe seria 5, pe X1. Deci sunt multe modele care au această motorizare. Și cât credeți că e o pompă de înaltă originală, preț vânzare? Mai pot da reduceri pentru că e un preț foarte mare, cu o marjă foarte mare procentuală pe care o pune programul în mod automat. Undeva la 8.000-8.500 de lei.